Salutare tuturor și bine vă regăsit la un nou episod de Minecraft, Minecraft sezon 3, episod 2, partea 1 sau 1. Sunt aici cu noul un prost care a venit în seria asta, la fel ca și mine și Dani. O să facem cu el multe chestii. Da, multe chestii, dar o să vină și Dani. Nu vine în sezonul următor, vine în sezonul ăsta, dar în episod 3 sau 4. Depinde, că nu știu la ce oră vine mâine. Da, și cât n-am filmat, n-am postat la ora asta, am făcut ceva sus. Da. Am făcut tot acoperiș, ia uitați. Am făcut amândoi. Da. Ia intră vaca, mă, în casă. Și să nu spui că te omoară vaca. Nu. Ne-am bătut adineaură că era noapte cu zombii, l-au omorât. Și am dat și una Bă, și fraților, sunt la început. Așa. Da, e la început, nu prea s-a jucat. Stai să vă arăt sus de sus. Vino Adeline. Da, și eu am canal de YouTube, pescuit și pasiune. Pescuit și pasiune. Să vă unați acolo. Face vloguri cu... Da. A, uitați ce am făcut aici. Unii o să spună că am intrat pe creativ, dar noi n-am intrat. Nu știu dacă o să ne credeți, dar chiar n-am intrat. Deloc, credeți-mă. Da. Adică el nici n-a intrat, că trebuia să mă pun eu, să-l pun eu pe creativ, deci nu poate. Că oricum plus de astea, uite Adeline, nu pot să intru pe creativ, vezi? Că trebuia să pas aici și să mă bagi, dar nu. Nu merge, vedeți? În episodul ăsta o să mergem după piatră, că vreau să-i fac și lui o casă asemănătoare. Fac frumos cu pod, bam, și aici acasă exact ca lui. Hai, dar mai întâi asta spun, nu. Păi da, mă duc la lemn. Mă duc la lemn și piatră. Nu piatră. Ce? Nu știu unde iau piatră. Dar, spui, l-a scos pe Adelin. Cred că n-ai net. Da. O să intre și el. Na, mai avem probleme de astea. În fiecare zi. Da. Intru imediat, fraților, nu rămâneți fără mine. El face de mai mult timp decât mine YouTube și are și el 30 de abonați, dar tot îi fac promovare. Eu câți abonați am, că nici n-am mai stat să mă uit. Sau 9. Da. Așa mai. Și casa, uite aici unde noi e aia, ne-a băbuit creeper-ul. Ce faci, mă? Dar mai dacă vreau să mor. Cum ai murit? Dar te-ai spawnat. Vino să-ți iei să undița de acolo. Că duce la pescuit, a? Te-am prins. Vino să-ți iei aia de acolo. Mă, tu unde ești? Ești invizibil, Adeline? Nu te văd. Unde ești? Du-te fix în colț ca să poți să te umori, ca să poți să te... A, da, să nu te vedeam. Te duce la pescuit, a? Eu am undița ta, stai să dau. Undița sabia. Dacă nu mă vezi? Da, da. Scuze. Prostul dracu. Ești pe canalul meu. Le mai bate mult. Du-te jos, ia-ți alea de jos și du-te și ia ori pământ. Cred că pământ, ori lemn. Lemn, mami. Bă, ia toporul după tine. Asta vreau să zic acum. Da, ai toporul la tine? Nu l-ai. Bă, pe n-avem pământ. Înseamnă că eu îmi fac lopată și merg să iau pământ. Toporul? Eu îmi fac, stai un pic, eu îmi fac lopată. Să mă duc să-mi iau pământ. Mă duc să iau ăla. Da, unde le bețele, mă? Lemne, da, mă? Da, mă? Da, mă, da. Și le prelucrezi tu, da? Adică și faci să nu iei decât oac. E dat. Păi chiar așa se numește, dar nu știu dacă știi. Gata, cu lopată și mă duc. Ba, mă mai am trăit din cauza ta și era să mă arunc aici și muream.
Asta e. Mănânc și pâine făcut. Am Care găsit de aici bun. un copac, fraților. Mamă, wow, ce ai că... Cine mă împușcă, mă? Le-am pușcat pe Minecraft, mă. Păi l-am pușcat, mă, pe Minecraft. Unde crezi, mă, frate? În Counter, unde? Counter 1.6. Ce mai zic? Dar de unde să iau eu? Te-a spart. Te-a spart. De ce? Păi dacă tot și e ăla de 3 ani de când ai mai luat. Te-a spart. Ai șteptat prea mult cu el. S-a rupt coada. Foarte multe. Foarte, foarte multe. Chiar foarte multe. Mm. Adevărat. Pe jocul ăsta, dacă n-ai avea lemn, n-ai face nimic. Adică dacă vrei să faci, nu poți să faci fără lemn. Pentru început. N-ai începător, n-ai ce puteți să vrei. Ia uite, bă! Aderine! Ia uite, mă! Dacă i-am căzut acolo, ce-i fac? Sunt eu de vină? Ui, sunt eu de vină. Ui. Da, ui. Gen, am înțeles, ui. Ce faci, mă, nene? Păi m-a făcut, da. Tu. El descoperă Minecraft acum. N-a avut timp atâta timp să descopere. Hai cu ce fain. Eu fac eu ca facă gen ideea mea. Adică am uit mortul. Acum a dispărut și ăsta, nu mă crede că aveam villager aici. Nu cred, fraților. Uite-te pe episod. O să mă uit. Păi, mă. Uite, mă, villagerul. Eu am? Da. Nu e asta? Bă, da. Dar înainte nu era doar cu... Vezi că alea te scuipă. A ieșit după... A ieșit după... Și acum scăpat și 6? Du-te dracu, că am 21. 21. Da, o vedeai și review, nu? Ai făcut review la el? Nu. Deci nu la ăsta, deci nu intrați. Da, poate intrați. Ce față a făcut când a auzit nu intrați? Se face noapte? Mă! Ei! Ce-ui, mă, nebunule? Da, altă lume pe videoclipul ăsta. Se face noapte, mă pun să dorm până în YouTube. Ei, Ce ți-am fac? lăsat bine. Mă duc să dau cu piciorul în mixan. Dar nu da în mașina mea cu piciorul. Vino să dormim mare. Vino să dormim cu mine, zombie. Ești pe video și de-aia. Îți dai seama. Ajung de-mi spor. Bagă-te la som, bă! E bine că recunoști, dar te dracu. El mă jură, mă, că știe că nu-i canalul lui. Și dă ăștia jos. Videoclip. Ai dat zicea și villagerul. Hai mai repede, Adeline. Medeline. Ce vorbă prostă. Coane! Ha, Băi, ha. coane, bă! Du-te, frate, că te scot în serie, lasă-mă în pace. Își ia și el vorbe de la care. N-am nimic cu Shari. Ba Chiar, da, nu, mi-a zis mie ascultați-mă, n-am nimic cu Shari, dar deja Mi-a s-a zis învechit mie. videoclipurile, ai înțeles? Mi-a Și zis toți mie că nu copiii... suportă, că e prost. Adeline. Ce mă, fratele, mă? Du-te și ia pământ, te rog eu frumos. Că mă chinui cu unde? pământul aici. De încolo. De la casele voștri? Nu, Aici? mă, Aici? nene, nu. Cât trebuie să aduc? Mamă, scheletele. Cât trebuie să aduc, mă? Scheletele. Cât trebuie să aduc? Nu, mă, scheletele. Da. Să aduc, mă. Mamă, ce frumos. Cât lemn trebuie să aduc? Am luat arc. De la Cât ăștia. trebuie să aduc, mă? 64, na. Dacă mai ai făcut.
Dar nu ți-ai făcut și tu o lopată, tu ești sărăcie, nu vrei să consumi. Na, dar stai că nu știi. El m-a ajutat decât să pun, cum îi zice. Adică m-a ajutat și el, nu pot să decât să fac terasa atâta. El a făcut terasa. Și el s-a ocupat de gardă, de băncuța aia și aia, măsuță, a fost tare în faza cu măsuța. Dai măsuța în sus și pe urmă te pui acolo și închizi măsuța. Și te lași în jos. O să aducem și femei. Ha, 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 ha. Ha, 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 ha. Nu știu, poate vine Dani. Bravo. Femeia? Te aude Dani pe video, că eu cred că te înjur de te spurcă. Să-ți abonat la tine? No, Să uită la tine el? no. Ce mai ești nebun? Cred că se uită mai mult decât mine. Cred că se uită mai mult decât mine. Eu n-am stat la niciun la să mă uit la tot, mai ales la alea de 40 de minute, nici că nu le-am editat. Nu e adevărat, dar fac ceva și fără tare. Eu pun intro, outro, mai văd eu ce mai editez pe acolo, uite în episodul de azi o să pun o muzică pe fundal. O muzică șmecheră, cine vrea să-i spun cum se numește melodia, că și eu am căutat-o, dar mi-a venit rău. Pur și simplu aleșina pe aici. Ce glume proastă. Cred că râde abonații tăi. Eu nu știu. Râde cât iese după episod, ești nebun că glumești tu. Ia uite cât de drag am la fraierică geamantan. Eu mă ține aici să fac alea ca s-ar supăra, dă-mi de seama. Eu mă ține să iau astea aici, fac pui, de drumul iau la roată, 64, i-am zis, am zis, 64, bine, dă-mi-l, bă, sunt aici. Unde mă? Aici sunt. Și uite, mai am și plus 11. Ce le bag în gaură? Nu. Gata. Aia sabia, că era sabia ta când ai murit. Bălu! Ce ăsta? Enderman. Ăștia vine de la dragoni. Și ăștia și fură blocul, uite, are bloc în mână. Văd. Bă, cât de repede. Dai, Doamne, să nu se spawneze la noi în casă, mamă, dar nu te uita la el că te atacă. Așa, dacă nu te uiți la el, nu te atacă. Ia mă, că hai că mă uit la tine. Bălu! Ce-i, mă? Tu ai dat-o? Mamă, ce m-am căcat pe ăsta. Ia să vă duc mai fac. Mamă. I-am dat o bucată. Mi dau și eu? Aaa, mă bate! Acum. M-am omorât. Mi-ai luat toate itemele. Ești deștept. Ce dar căutai să-mi iei itemele? Bălu! Ai luat toate itemele? Da. Cred că sunt și altele. Dar mai rămas pe asta. Mi le lua Enderman-ul. Nu? Da. Serios? Da. Hai zic că mi-aleg eu ce am avut. Mamă, morcovi, nu mai știu cât aveam morcovi. A, tu aveai doar atâta, știi că am făcut jumate. Aveam ușa. Mai și. Aveam asta. Cărnile nu, se spune că nu le-ai avut. Ba da, am avut carne. Aoleu, era să intru acolo. A, și stai să arunci și asta. Și sabia ți-am dat-o, da? Adică ți-ai luat-o singur, da? Mamă, câte iteme de aici. Dar uite câte de alea ai, 64. Păi dacă ți le-am luat ca să stup aici, ca să-ți fac casa, că dacă nu-ți făceam ție casa aici, Ce te-ai băgat în fața mea, fratele meu. Vrei să mă mai duc să mai iau de-astea? Nu, ia lemn acum. Neapărat lemn. Nu mai am de la. Dar nu mai lua acum, că e degeaba, Dăline. Nu mai am topor. Na. Nu am Dar topor. du-te și fă fratele meu. Nu știu cum. Ți arăt eu, du-te în casă. Hai, vine cu asta. Dar ți-am mai arătat odată. Hai să fumăm. Ce ai să mâncăm? Haide, mă, să mai arăt și mie. Dacă era și Dani, era foarte rău. Mortă.
Sunt vegetarian. Nu vegetarian. Vorbe care și ia toți copiii și ia după el. Și Oane. pe asta mă enervează. Haide, mă, are și mie cum să fac. Am mă la bagă pe acolo. Dar uite pe lângă mine. Uite de aici, mă, unde că te aici, că e aici. Dă că te pun eu. Stai să mă dau eu. Da, de ce ai luat tableta? Gata. Și te ești la masă. Dar ce faci? Pup masă sau ce? Ce stau aici? Nu o strica, că oricum e făcută. Eu stau cam așa. Eu pot să stau și în picioare cam așa. Gata! Doamne, zici că a fost intenționată. Du-te la chest. Ei văzut pe ea după tu, frate, a gemeni. Care ce? La chest, la tractor table. Crafting table. Intră aici. A, dar stai că tu... A, ba da, e. Fă-ți o... apasă pe bețe. Apasă acolo. Gata. Acum intră aici. Nu cel mai sus ăla. Și fă ce vrei. Acum apasă pe ăla. Fă ce vrei. Toporul, uite sus. Al doilea. Al doilea. Așa și apasă aici acum. Aici? Da. Gata. Și acum poți să duci. Așa, bun. Și ăsta vreau. De sabie. Păi ai sabie de fier. De ce îți faci de lemn? Ah, da, chiar. De fier de piatră. Dar nu fac din asta. Mă, am gol de dare. Eu uite. Cum să fac? Ce mă, nebunule? Dacă e groșu, nu merge să-ți faci. Doamne. Păi dacă de acolo, gata. Lasă-mă. Nu-ți mai faci nimica. Sapă vreau, sapă. E lopat. Lopată așa. Da. Eu mă duc să stop acolo. Mă rog să iau lemne, da? Da. Na, da, ai 64. E bun. Dar tot mai trebuie. Vreau să fac identică ca a mea. Adeline, gata, știu ce fac. Ia vină cu De hau. Aolo. Iau ăsta și îl pun acolo pe hornul ăla care l-am făcut eu din piatră și iese fum. Ți-am spus și înainte de videoclipul ăsta, vreau să fac. De doamne să mi-l dea. Mi-a dat cărbune. Aulu, eu zi-l drept. Păi eu aveam nevoie de cărbuni. De cărbun de aia. Eu aveam nevoie să-mi dai ăla întreg. Da, las că-mi fac eu, cred că merge să-mi fac eu. Hai mă, dă-mă ăla, mă, așa mă, vreau. Cine să-ți dea, mă? Lemnul ăsta. Vreau să-ți dau o bucată, dar n-am putut. Bă, dar nu spargi casele, boșule! Stricăm tot satul! Mamă, ce lemn de zi, îl iau eu pe ăsta. Lumesc. A, tu ești și prost de felul tău. Am omoră găina, bă! Cocoșul sau ce ăla, e cocoșul meu. Ha, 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 cocoșul tău. Ce prost e. Din cauza ta, uite, spargi și eu din casă. Dar nu mai sparge, trebuie să ții din casă, că stricăm tot satul. Bă, stai, bă, că am prea mult trasă și mai pot să mai iau lemn. Dau iar. Ajunge, bă, ajunge, Adeline, ajunge. Ce, mă? Ajunge lemnul, gata. N-am lemn. Ajunge, ai 2 stacuri de lemn. Unde, mă? A, alea așa? Bețele alea? Nu, bețe, Adeline. Da. Bucățile astea de jos de aici. Așa 58? Da. Și mai ai și în inventar, că ai mai spart lemne. Lasă-mă să avem, mă. Da. Adeline, că le-ai toată pe 2, hai să faci noapte. Iarăși ne batem cu zombie. 2 de. Adeline ne omoară zombie. Acum am zis. Portiți aici. Adică ăla. Știi? E un poc o streabă de-l dracu. Nu te da nicăieri, da, Adeline, nu te da nimeni. Nicăieri. Adeline! Că baie.
Ia uite, Adeline, ce este sus. Ia uite-te sus acasă. Dar nu, uite-te un pic la mine. Ia uite, Adeline. Adeline, ia uite-te. Lasă-mă că te scuipa aia și te omor, Adeline. Ia uite ce scuipa ți-a dat în ochi. Ia uite-te un pic. Ia uite-te, bă. Adeline, ia uite-te. Unde? Am furat ceva de la sutini. Furăciosul. Ha, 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 ha. Furăcioșule, că stai furat. Ei spar casa. Lui ăia. Ce n-ai băgat? Pana mea. Hai să dormim. Mă omoară zombie. Te bate talentul. Nu mai poți intru în casă. Am pus numele aici, Marius și Adeline. Nu mai pot. Mai repede să dormim. Te-am spus să vii mai repede. Las, că noi ne punem dimineața. Atunci hai să stăm afară. Ai fumat 20 de minute? Da, ia să-și fai de... Hai să facem 2 ore, că ești tu, e premier cu tine. Ba da, nu facem 2 ore. Da, da. Trebuie să-ți fac casa și noi n-am făcut nimic decât să așteptăm acolo și să luăm lemn. Și eu trebuie să-ți fac casa în episodul ăsta. Bine. Tu stai acolo și spune când o să S-a meargă să făcut te zi. pui. Nu s-a făcut. Nu Tu să-mi spui când merge, da? Nu. Că stau afară să mă uit. Bă, dar ce noroc. Doamne, doamne, băi! Eu te zic că ai venit de la București cu arpentizane, iar așa. Și ăsta, cum îi zice, Dani trebuie să vină de la București, dar vine mâine și nu știu. Lasă așa. Înțeleg că ești gay, dar nici chiar așa. Ui, fii tu, dai răsul. Merge. Vin și eu. A, nu merge. Era să ca și de platforma. Încearcă al parkingul de căcat. Bă, că da, te-ai jucat, te-ai spart. S-a găsit să taie cu drujba, băi! A venit mamaica. A oprit. M-a auzit, a oprit. Nu merge. Tu faci așa, mă? Eu înțeleg că ești monstru, dar nici chiar așa. Hai mă, plec de aici. Gata. Ha, ha, ha. Gata, bă! Mamă, i-am zis pe aici. Ce nu mă auzeam înainte, dar ce tare vorbesc acum. Ce dracu, Ana? Du-mă în casă și vin în casă. Mă, ce cauți tu mai acolo? Tu ești nebună că te-ai dus de acolo, ești mort. M-ai văzut pe mine că mă duc acolo, nu? Ești mort, gata. Să zic eu că ești mort. Păi, lumea, nene. Uite așa ca să intru și eu. Nu te mai înjura, nu mai te înjura. Gata așa. Tu patușa. Așa mai pe tine. Ce dracu de spate, să gata. Că mai am 2 viețe. Gata, bă! Viață. Nu mai am viață. N-am viața fulă. Fută ăsta fulă. De ce nu merge asta? De ce nu dau? Păi n-ai lemn. La tine. Tu unde-i pus lemn, Adeline? Uite, bă, are 2 stacuri de lemn și... Ce căldură s-a făcut de la hornul ăla. Da, nu a fost cald. În casă e, da. Nu e. Și în casă e, nu e. A, jos aici n-am mai pus nimic, că am spus să stăm la etaj. Mai scoate sunete de-astea. Ce să pun? Da, ia uite ce sunete scoate, băi, de monstru. Nu, foame. Bă, trebuie să ne găsim și noi în căsări. Amândoi să ne găsim ca tine. Aoleu, Adeline, eu... Du-te, dracu, că aveam o casă. O casă, Doamne, și am pe tine. Ce avei, mă? O casă? Păi
Da, trebuie să urmez eu. Noi revenim când să face zi. Da, băi, băieți, s-a făcut zi. Așa, star ca să nu înțeleg. De ce dai în mine? Mamă, Da, că da. zombie Adeline! Mamă, mă! Mă! Hai mă, că nici nu vezi, nu-i vezi. Bă, ne-am văzut. Gata, am omorât pe toți. Da. Da, frate, uite, tu mai... Bă, mea și asta. Nu jura, trebuie să... Nu jura, nu jura. De ce asta, mă, veri? Ce mă? Vacă? Eu ai. Bă, dar nu mă l-a spus. De ce, mă, că vreau ca să... Suntem vegetariani. Tu nu mai ești, că eu sunt. Mă duc să-mi fac carne prăjită. Vegetarianul ăsta, carnivorul, dracu. Du-te dracu, mă, că mănânci Nu mai jurat pe carne. clip. Că tu mănânci carne aici. Mi-ai zis mie când ai închis filmarea că fraieresc Și vrăjel. ăștia. Și de ce am și aici 4 de microfi la mine? Păi că Atunci. ți-am dat eu. Păi mi-ai dat tu, dar m-am Și făcut ai jumate zis ca jumate. să-i Păi ca să dau păcălești pe ăștia. Aoleu, Ca să i-am păcălești spus. pe ăștia, băi. Și ce-ar fi? Nici n-ar conta. Ce Nici să ne n-ar căcăm? conta. Ce să ne căcăm? Am oprit filmarea un pic să-l înjur. Băi, vorbiți cu ăsta că o dau de pământ pe mai cap. Aha, pe Minecraft, păi. Viața mea Minecraft. Da, știu. Hai, devin o drag ăsta odată. Ce mă? Să faci pereți, că ai spus că vrei și tu să faci pereți. Stai, 1, 2, 3, 4, Bă, 5, 6, dar tu mai ai 7, un pat 8, în plus? 9. Ce? Mai ai 4 din plus? Da. Câte? Nu știu, 1 sau 2. Ia mi-l arăt și mie. Nu pot acum. Hai, mă. Am pat galben, că l-am luat de la seten și tu poți să faci mai multe paturi. Ia, vă să Deluță de Marii! Hai sus, Deluță! Hai sus, Deluță de Marii! Mi-a dispărut patul galben. Deluță. Taci. Cum de? Mai am decât pat alb. Le leg Ia. dacă astea de aici. Mama mea, Vorbește ăsta, deluță. Deluță de Marie. Ce frate, te-a apucat? Eu știu că te-a apucat, dar nici chiar așa. Te apuci așa, bă. Te-a apucat de picior. De ori te mă vezi, mă, frate. Uite, vezi înainte, mă, tău. Ce? Uite, mă, Ai luat piatră? De ce n-ai luat piatră? Eu acum cu ce construiesc? Aha. Dă-te de la chesturile mele. Gata, să mă închid. Uite, dracu. Ce? Acum ai patul galben. Mi-ai furat și paturile alea. L-a pus la loc, că putea să-l fur. Că te omoram. Dacă dai în mine, ești mort. Așa, du-te și ia piatră. Gata, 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 gata. Ia. Gata, gata, gata. Futu-te în gură să te... Nu fura, nu jura, fut. Aoleu. M-a dus să iau piatră Da, de la case, de la ăștia. de la case. Da. Care e piatra, mă? Asta la aici? Da, frate. Închide ușa, Exact care gata. seamănă cu casa mea. Ia foarte multe. Dar de unde ai tu pe ăsta? De piatră. Eu nu te-am spus. Eu n-am nimic. Da, eu că de tot să zic. Da, mă. Iată măcar să fac să pot să fac Iau apa, și da. ușa lui. Iau și pești. Nicolaș Petru, ăsta, exact, ăsta, nas, ăsta, bat. Coaie. Mă, frate, nu mai vorbi urât pe video. Coane, coane, bă, stai, mă, cum... Coane, bă. Stai, bă, du-te, dracu. Nu mai ai jurat? Da, Gata. uite cu cine am venit. Nu mai am viață. Stai tu viața, că nu Bă, mi-e gata. du-te, dracu, de prost. Nu mai ai jurat, du-te. Uita-l pe Aoleu, cu ăștia. cine am venit pe mapă? Avea treabă ăla și construia. Mare lucru, eu sunt cel mai mare constructor.
mirosul. Mamă, ce mirosim a benzină. De ce mici, mă? Vreau să filmez și eu, mă. De ce am lână maro? Ai omorât o lună, tu ai maro. Da. Te mândrești. Mă mândresc că sunt țigan. Hai. Adică, nu m-am întrebat până acum ce ești. Adrian. Mama. Ce ești, mă? Mama. Mama prășilor? Du-te, drag. Bă, frate. Ce terasă ai făcut aici să nu mai poți să intri pe ușă? Cu cine l-ai făcut așa prost, doamne? Uite, drag. Tu întrebam pe Dumnezeu, bă, ce-am zis. Cu cine ai făcut? Da, ăsta. Nu știu. Da, stai. Mult mai simplu. Tot merge prost când e adănit pe masă. Păi atunci ce ies? Nu mai las. Ai vei vii odată cu piatra aia? Wow! My God. Vezi că ăla știu vorbele de la Șari. Nu e de la Șari. Ba, da. E de la Deluță. Nu zice ăla, wow. Păi și My Șari, God. zici. Păi ăla a luat-o de la Deluță. Ba, nu. Ba da. Ba, nu. Ba da. Ba, nu. Ba, nu, ăla. De lută ăla luat de la Șari. Să mori tu. Nu da. Poate vrei să nu mai dau nimica. Că nu pot să-mi iau. Nu. N-am pișeam așa. Bă, dar nu mai jura, fratele meu. N-am, mă, frate. Mamă, ce aș vrea și eu să vin pe canalul tău să te înjur și de... Adeline, Ce? Doamne. ia uite ce ți arăt. Așa primești, fraiere. Ce am așa pe tine? Ia uite, de mă luat toată casa, fix lângă noi. Acum trebuie să faci cu tot toată casa, să nu mă interesează. De ce? Fiindcă arată nașpa lângă casa noastră. Ce prince A început ploaia Și ne-am trezit la Sinaia. și e și soare, nu mai da mine că am două vieți. Hai să ne punem să dormim. Nu mă pun nimeni, așa mă. Adeline, eu mă bag în pat, dacă nu vii. Să facem casa pe urmă. Măi, cu casa n-ai mai început. Aolă, și eu de ce fac mă duc spre casă? Aici trebuie să fac asta neapărat. Da, am sărit și degeaba și nu mai am nici viață. Adeline, hai că să face noapte. Nu te mai primesc în casă. Intru pe creativ, pun obsidian și... Vezi că-i dată filmarea asta. Intru pe creativ, pun obsidian. A, da, stai că nu pot să intru pe creativ. Puneam obsidian acolo și în viața ta nu mai puteai să intri. Deci până îți faci obsidian, e obsidian. Băi, unde mi-e telefonul? Adeline, unde mi-e telefonul? Pun pauză să-mi găsesc telefonul. Gata, mi-am găsit telefonul. Nu și l-a găsit. Ba da, Ba. ba da. Dacă mai bagi strâmbe. Ia uite cum e. Nu, ți-am zis! Nu știam că mori. Du-te, dracu, bă! Nu mai jura! Nu mă enervezi, du-te! Du-te și ia uite, a luat și torțe nebunul. Stai să iau XP-ul. Nu! XP-ul atâta ți-au. Așa, vină încoa. Așa, gata. Du-te, ia-ți alea. Du-te, băi, vere, bă! Ce vrei să dai mine acum, nu? Ce faci, mă, nene? Aia privată ăsta, stai pe vine acum. Așa. Unde naibii mi ăla? Uite-le aici. Ia tot, mamă, până unde a sărit, ești nebun. Iară mi-a luat patul. Eu nu știu, nu. Nu. Mi l-ai înapoi. Acum ori astfel te omor și ți-l iau. Da, mă, pișeam așa pe pat. Nu mai jura!
Am pus mâna pe microfon ca să nu se audă așa de tare. Băi, eu mă pun să dor, dacă nu vii, să dau cu ceva în cap, uite, s-a spawnat zombie. Ha, molo. Adeline, vino să dormi! De ce? Ah! Asta. Ai văzut de ce? George Darius is sleeping. George Darius a fost în pat mai degrabă. Vino mai repede, pune-te în pat că murim. Da, asta spun. De ce? Nici n-am apucat să zică de ce. Ce spune, dar adică pata e nu mai are. Dacă nu vii odată cu mine. Da. Și te oprești de somn, nu? Da. Păi din cauza ta nu mai poți să dormi. Hai, bă, du-te, bă, că ești prost, mă. Ia-ți asta de aici. Jur că-mi bag. Ia-ți și pe aia de pat. Îți lași mâncare în pat, ce nesimțești. Nici nu mai pot să dorm. Revin când se face dimineața, din cauza lui Adelin. Să-l înjurați pe Adelin în comentariu. Băi, băieți, încheiem și noi videoclipul, fiindcă Adelin nu mai poate să stea aici lângă mine, dar după mapa a ieșit. Da. Păi, o să ne auzim. Următorul videoclip. Da, dar nu știu. Dar încercăm să... O să pun un videoclip, schimbăm orele, fiindcă personajele care facem, care o să intre în videoclip înapoi, nu poate să ajungă la ora aia. Deci o să schimbăm mereu orele și n-ar fi ca lumea. Hai să punem și noi la 5. Ce? Da, mă, da. La 5. Cam atât cu videoclipul ăsta, vă las, pa!